Apăsăm aici, punem cheia, s-a aprins și dăm pe viteza 3 cu, cât e aici, 53 de volți. ...27 de km la oră, posibil să fie limitată din controller. Cu atâta mergem tura asta, 27 maxim. Foarte confortabilă pe terenul ăsta. Wow. Chiar foarte confortabilă, nu mă așteptam. I-ar da să meargă mai repede, dar simt că o limitează controllerul. Oricum e o viteză suficientă așa. Ia uite, merge foarte mișto singură din cauza cauciucului plin de pe spate. Ce tare, nu simți nimic. Și nici nu se aude nimic. Mamă, ce comod e. Mamă. Dacă dau drumul la trăgaci, prinde 28. Dacă apăs pe trăgaci, o limitează. 30. Deci este o trotinetă în limita legală, ca să zic așa. E foarte, foarte, foarte moale. Deci cu asta nu mă mai dor genunchii. Așa senzație am. Foarte moale și nici nu scârție.
Ăsta e un drum oarecum în pantă și merge tot cu viteza maximă, tot 27. Și îmi place suportul ăsta de picior pe spate, că e atât de jos încât nu trebuie să ridic piciorul, să stau încordat. Doar stau cu călcâiul pe el. Mișto cauciucurile astea late, așa. Uite, și per total îmi place, chiar îmi place. Trebuie să caut limitarea aia din controller, să văd cât poate să ducă fără ea. Merge și de wheelie. Și îmi place că nu are deloc joc în asta aici, pentru că se înșurubează și nu are nimic, niciunde, niciun joc, niciunde, absolut nimic. Nu știu de ce zicea lumea că frânele pe tambur sunt nașpa, că astea mi se par foarte tari. Uite. Și am oprit. Două frâne. Eu nu văd nicio problemă. Mie îmi plac că nu se strică mai deloc. Ia. Ce vorbesc, mă? Frânele pe tambur sunt cele mai tari. Vreau să opresc acum brusc, da? Uite, brusc. Ia uite. Și am oprit. Opa! Opa! Am scos ceva. Un pix. Băi, e foarte tare. Foarte tare. Și tot 52 de volți am. Sau aveam 53, nu mai știu. Băi, e foarte comod. Și cu astea mari așa. Și cu suspensiile astea moi. Bă, bune, ce mai vrei?